O zi vine, uite cu blănița la el, ca să nu bată vântul. Nu mâncăm? Eu cred că o să facem sejur aici, pe câmp. O să paște. Și dacă se grăbește, dai ușor să nu facă bani. Să ne dau a 5-a. Cine știe pe ce domeniu de vânătoare intrăm? Aia mă gândeam, eu mă gândeam că evit gropile, într-adevăr, dar dacă se răstoarnă toate astea în câmp și o punem pe o parte și trimitem o poză lui Marcel. Te covidești. Bine, la covidean. That's how you do it. You pay a lot of money to get a new boat and somebody comes and drills holes into it. Is the battery fucked now? Stop. Why? Herziga. Merge invers, merge invers. Poți să-ți tragi o sus, că l-am pus aici.
Dragă mea, bine ai venit! Îți urăm să ai viață lungă, să cutreieri multe mări, să bucuri mulți oameni, să ai grijă de noi și de echipajele tale și să te faci parte vie din memoria tuturor celor care vor petrece vacanțele cu tine. Și vouă, drag echipaj, vă urez să avem drum bun către casă, să-i prezentăm lui Mea, frații și surorile ei. Să fie într-un ceas bun! C'est bon, hein? Allez, attaque. S-a dat ceva rău? Da. M-am pușcat? Da, un pic și nu știu ce. Păi, it's just a scratch. Just a scratch, da, lasă acolo. It's just a scratch, fellas. Don't worry about it. Da, cam curge. Nu mai curge. Vice! Ce cauți, frai, aici? Sună pe maică mea, zic că îmi pare rău că i-am furat banii în 93. Care e sticla, a pornit cu viteză mare. Oricum a luat pe tricou. Da. Și e vina mea că trebuia să am aia de Kevlar pe mine. Mamma mia. Am stricat botezul. I didn't want to let you down, Sarge. I'm sorry, Sarge. Băi, ce rău îmi pare. Sunt multe. Dar nu are nimica, e doar o găurică acolo. Nu, nu are nimic. Bine că nu. Da. Putea să fie Poate să-i sară, nu? Poate să-i sară. clar. Eu am văzut pe unii că dădeau cu o sticlă de șampanie în parcă și nu se spărgea. Da, da. Râdeți voi de asta în fiecare dimineață sau? Hai noroc, băieți! Să fie într-un ceas bun. Să fie într-un Doamne ajută să fie Avem un ceas bun. să avem vreme bună, să ajungem cu bine acasă. Să nu vă calce rechinii, balenele, submarinele. Zahar. Je ne sais pas. Hein? Je ne sais pas. Unde e zahărelul? Ah, nu, face frânghia, uite acolo. Ah, de aia miros. Pare la oară. Totul se schimbă. Începe să-ți sugă energia, valul, vântul, echilibru, foamea, totul ți ia energie și atunci fă tot cât poți aici. Primul lucru, trebuie să îndeplinești funcția asta, să dormi, să te odihnești. Apoi, dacă mai ai timp de citit, dar nu te duce la culcare sau nu te băga în cabină să citești sau să pierzi vremea, că nu se știe cum se schimbă vremea, cum e nevoie să te mobilizezi și dacă ai bateriile descărcate, îi rău. La fel, pe timp de noapte, dacă simți vreun moment dat că nu mai poți, că e normal, nu mai poți, te somni, ți se închid ochii, ți se mișcă ecranul, scoli colegul următor și scoli și spui, vino te rog, sau mă scolați pe mine, să zic, mă rog, și o să facem egal toate carturile egal. Te cu dublu adeziv lui Maica Domnului Da. și toate bune. Hai, pa! Să nu te oprești la puf. Nu, bă! Germania. Eu nu fac bine. Salut, bonbon! Deci nu mai car nimica? Aspiratorul? Ulele aspirator. Hai să mai uit o dată prin trusa. În rola de cablu. Da, mai bine ține rola, mă, că Da, mă las puțin. Da, vis-a-vis de asta, cu graba și cu plecatul un pic, ce mai e de făcut? Astea le facem mai încolo. Poate că aici e calm, totul ni se pare că așa o să fie și acolo. Nu o să fie așa. Că aici e
ieșim un pic, o să mergem după o perioadă de 3 zile de vânt dinspre de nord-nord-vest, deci o să avem mult val oceanic puternic și tot ce se întâmplă acum o să se schimbe complet, așa că trebuie să facem aici cât de mult putem. Cât de mult, cât de bine organizate toate, că zice aia, hai să mergem că astea le aranjăm după. Poate că acel după, ținând cont că e o barcă nouă, nu o să-ți mai dea timp, nu o să mai avem timp să facem asta, că o să fie altceva ce o să apară. Că încă nu știm. Eu am adică sper că barca e făcută bine, că e tot ok, dar nu putem să mergem 100% că nimeni n-a testat înainte. Da, trebuie să ne așteptăm la orice. Se poate orice. Nimeni, nici... Mă rog, bășca astea s-au mai făcut. It's floating, it's a boat. Pentru ei, faptul că au pus-o aici pe apă, că Au pus-o în piscină la ei. Că au pus-o în piscină? Nu. Da. Deci a plutit, e barcă. Poți, reușești, ajutăm? Nu, Ha? totul e bine. Aspiratorul să mașină. Uite, ăsta e aici de la gaz. Alea rămân la voi, fiindcă vin pe barca asta, mă. Da. E tot ok. Dai grijă la drum, Radu. Acum în iunie ar trebui să fie mai ok tot. Ascultați-l pe capitan. Bă, dar sucul meu... Din păcate vremea o să ne țină aici o zi sau două, așa că o să avem timp să ne facem trebuie să fii foarte harnic pe uscat și leneș pe mare. Deși poți să te întreții făcând lucruri, dar ajungi într-un moment în care se schimbă vremea sau s-a întâmplat ceva și zici, ce bine ar fi fost, în loc să stau să răsfoiesc Facebook-ul, mai bine stăteam să dorm, că acum trebuie să fiu atent la asta și nu mai pot, că n-am dormit. Încă mă mai lupt cu programul ăsta, cum să-l aranjăm, de așa trebuie să facă 3 funcții. Să fie echitabil, să respecte secvențialitatea, că asta a fost partea bună anul trecut, că te sculai întotdeauna la aceeași oră, intrai la aceleași carturi și te obișnuiești repede. Iarăși când faceți frânele și nodurile, nu le faceți așa. Nu așa. Ei, ai făcut așa, dar nu pui degetele aici și pui podul palmei. Și la fel cu podul palmei o ții. Sau cu piciorul, dacă e acolo sus la tachetul de față, cu piciorul. Dai odată, ții piciorul pe ea. Da. Și când se întoarce în partea opusă, 2 X-uri și 2 frâne. Toți o să învățăm, toți avem de învățat și toți o să creștem cu chestia asta. Deci nu există că eu știu mai bine decât tine anumite lucruri sau tu știi mai bine. Cum la fel de bine, paradoxal, o să fie în anumite momente, nu o să fie democrație. Sunt anumite lucruri care o să le consultăm, vis-a-vis de confort, vis-a-vis de cum ne organizăm. Dar alte momente, spre exemplu, nu știu, că e vremea rea și hotărâm să schimbăm ruta și asta o să o lungească. Sau invers. Hotărâm că nivelul de confort nu e foarte... Nu hotărâm, eu decid că nivelul de confort, chiar dacă nu e la ideal, mai continuăm. Dar în alte aspecte o să fie, o să facem dezbateri și o să vorbim, Da, țineți cont că sunteți toți într-o barcă, asta e foarte important. Să nu... Adică aici va fi că fiecare trebuie să lase de la el și în același timp fiecare să se gândească cum să facă, să nu-l oblige pe ăla să lase de la el prea mult. Și în felul ăsta funcționează în turele de vacanță, merge foarte bine 7 zile. Asta e o tură de anduranță unde o să vedeți că vă consumați mult bateriile și răbdarea scade. Toleranța scade, irascibilitatea crește mult.
Și atunci trebuie să aveți grijă pentru că odată scoase din cutie toate ligioanele, sunt foarte greu de băgat înapoi. Și asta e un primul exercițiu, prima provocare e asta, toleranța. Să înțelegem pe ălalt, venim, nu ne cunoaștem niciunul dintre noi, eu cu Radu mă cunosc, dar noi, între noi, așa, foarte puțin ne cunoaștem. Am cunoscut sporadic. Tu cu Ovidiu, eu cu Mihai l-am cunoscut un pic, pe Basti l-am cunoscut mai mult, că am întâlnit tot timpul cu el până... Pe Cristi nu l-am cunoscut. Asta e o provocare, să găsim... Dar să nu o luați ca pe o competiție, în niciun moment, că asta este ingredientul fatal, la care strică tot. Nu, aici nu e nimeni. Nimeni nu le știe pe toate, tot timpul învățăm. Și În mod normal, la astfel de combinații, fiecăruia vine momentul de glorie la care nici el nu se așteaptă. Absolut. Vrei, nu vrei, adică sunt situații care intervin și tu iei o decizie bună și o scoți cum trebuie și toți ceilalți o văd